Hristos. Să știți că ne este foarte caldă venind de departe, da? De la Betleem. Suntem îmbrăcați gros, așa că o să vă bucurați de vestea minunată pe care o să o aducem. Nu că n-ați ști-o, ci pentru că prin ceea ce veți auzi, prin câte cu copiilor, prin poezioarele lor, va întări încă o dată ceea ce s-a întâmplat de mii de ani și ceea ce este viu și în inimile noastre. Nașterea Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Spre Betleem purtând povara, spre Betleem, spre Betleem, purtându-l Salvator Suprem. Spre ce ținut de slavă nins, zburați voi îngeri printre stele? Porniți prin beznă, fără frică. Ați născut Mesia în... Așa, ok, hai. Îngerii cântă-n cor. Cerul spune bucuria. S-a născut Mântuitor. Voi păstori, porniți prin beznă fără frică. Doriți voi magi, cu dor ce inima vă umple. Spre Betleem,
spre pruncul Salvator Suprem. Ah!
îl cântă în cor. Ce îmi spune bucuria, s-a născut Mântuitor. Dacă vrei să ții salate, înțelegi, lapte rotitor, vino să-mi genunchesc la Luca în cai în capator. Dacă vrei să vezi aerea, stele sfinte și minuni, vino să-mi însoțești pe cale ca un mag pe magii buni. Dacă vrei să afli taina, dragoste fără hotar, vino să privim un Saul și din Saul la Calvar. Bine a venit Iisus, ne mutăm de tot! Când eram tarsie, în fund fiu împărat! Iisus se naște și lumina pătrunde în sufletele noastre și steaua tainei se lucește deasupra cerulate astea. Cu magii astea închinăm și noi cu sufletul arzând o bucurie fără seamă simțim în inimă și în gând. Ce prun de soare, s-a născut în Betleem, lângă vite care cer. Unii-l văd ca un blestem, alții-l văd ca o salvare. Ce prun cu mii de chipuri, s-a născut în Betleem, lângă vite care cer. Iisus s-a născut.
bun, nu? Bine, deci o să fiți în continuare puțin cuminți și atunci când vă auziți strigați, o să primiți o mică răsplată de la Domnul Iisus, da? Hai! Ela! Thank you.